Datorită ajutorului militar occidental semnificativ primit, Ucraina a reușit în cele din urmă să lanseze contraofensiva prin care cucerește treptat localitățile ocupate de ruși. Dar, din cauza faptului că nu deține superioritate aeriană, avansul nu este unul fulgerător de tip blitzkrieg, așa cum mulți dintre noi ne-am fi dorit. Să avem răbdare și îngăduință cu armata eroică ucraineană, care face o treabă foarte bună pe front. Ziua 475 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major ucrainean, forțele ruse au continuat să sufere pierderi masive de personal și de tehnică militară, așa cum se poate vedea în partea dreaptă a ecranului. Potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, forțele ucrainene au continuat operațiunile de contraofensivă în cel puțin 3 sectoare ale frontului și au înregistrat câștiguri teritoriale pe 12 iunie. Ministrul adjunct al apărării ucrainean, Hanna Maliar, a raportat pe 12 iunie că forțele ucrainene din direcțiile Donetsk și Tavrisk, Zaporojie, au avansat cu 6,5 km și au cucerit 90 de km pătrați de teritoriu în ultima săptămână. Maliar a adăugat că forțele ucrainene au eliberat o așezare în vestul regiunii Zaporojie și 6 așezări în estul Zaporojiei și vestul regiunii Donetsk în aceeași perioadă. Purtătorul de cuvânt al grupului de forțe de est al Ucrainei, colonelul Serghei Cerevati, a declarat că trupele ucrainene au continuat contraatacurile pe flancurile Bahmutului și au avansat 250 până la 700 de metri în zone nespecificate de la periferia orașului. Surse ruse au remarcat că forțele ucrainene au continuat contraatacuri asupra pozițiilor rusești de la vest și sud-vest, nord și nord-vest de Bahmut, în special lângă Berhivka, 3 km nord-vest de Bahmut, iar imaginile geolocalizate postate pe 12 iunie indică în plus că forțele ucrainene au făcut progrese în vestul regiunii Donetsk, la sud de Velika Novosilica. Blogeri militari ruși au susținut că forțele ruse încearcă să contraatace în această zonă și că luptele au continuat în vestul Donetsk, estul regiunii Zaporojie, pe parcursul zilei de 12 iunie. Blogeri militari ruși au raportat de asemenea activități de luptă ucrainene în vestul regiunii Zaporojie, lângă Orihiv, dar au remarcat că intensitatea atacurilor asupra acestui sector a scăzut oarecum. Naționalistul înfrăcărat și fostul ofițer rus Igor Girkin a susținut că, dacă sunt adevărate, aceste rapoarte confirmă succesul tacticilor de apărare flexibile rusești în zonă. Girkin a susținut că apărarea tipică a forțelor ruse este retragerea în zonele din spate pentru a scoate infanteria ucraineană din acoperirea apărării aeriene ucrainene și a războiului electronic. Girkin a susținut că forțele ruse atacă apoi zona cu sprijin de apărare aeriană și de tancuri pentru a împiedica pe ucraineni să trimită elemente de apărare aeriană în zonele nou câștigate. Blogeri militari ruși au susținut că condițiile meteorologice nefavorabile au ținut la sol aeronavele rusești, împiedicând apărarea rusă împotriva atacurilor ucrainene în apropierea graniței administrative dintre regiunile Donetsk și Zaporojie. Surse ruse au susținut că forțele ucrainene au reușit să obțină câștiguri tactice pe 11 iunie din cauza ploii abundente și a ceții care au împiedicat forțele aeriene ruse și aviația armată să lovească concentrările de forțe ucrainene. Surse ruse au raportat că forțele aeriene rusești și aviația armată au reluat atacurile aeriene intense împotriva forțelor ucrainene pe 12 iunie, după ce ploaia s-a limpezit. Girkin a susținut că vremea va juca un rol important în determinarea rezultatului operațiunilor din acest sector în zilele următoare. Finanțatorul grupării Wagner, Evgeni Prigojin, a anunțat pe 11 iunie că a primit un ordin de la Ministerul Rus al Apărării de a-și subordona forțele comandamentului militar rus. Prigojin a publicat un segment revendicat al scrisorii Ministerului Rus al Apărării, care cere grupării Wagner și altor formațiuni militare ruse din voluntar să informeze statul major comun al grupării de forțe ruse despre numărul lor de forțe, rezerve și proviziile pe care le-au primit de la Ministerul Rus al Apărării până la 15 iunie. Ministrul rus al Apărării, Serghei Shoigu, a anunțat anterior pe 10 iunie că personalul voluntar rus trebuie să semneze contracte directe cu Ministerul Apărării până la 1 iunie. Prigojin
a susținut ulterior că Wagner primește de 2,5 ori mai mulți recruți după recentele anunțuri provocatoare despre necesitatea de a înceta existența companiei militare private Wagner, afirmând că voluntarii ruși se alătură grupării Wagner pentru a evita semnarea contractelor cu Ministerul Apărării rusesc. Prigojin a acuzat Ministerul Apărării din Rusia că a folosit acest efort de formalizare pentru a-i dăuna grupării Wagner în mijlocul contraofensivei ucrainene. Eforturile de oficializare a Ministerului Rus al Apărării sunt probabil menite să centralizeze controlul asupra personalului și proviziilor neregulate rusești pentru a răspunde la contraofensiva Ucrainei, precum și pentru a restrânge independența lui Prigojin. Un blogger afiliat grupării Wagner a susținut că noul decret al lui Șoigu legalizează distrugerea PMC-urilor și că Ministerul Apărării rusesc va folosi acest decret pentru a opri furnizarea muniției către forțele Wagner, cât și asistență medicală și echipament militar. Șeful Republicii Cecene, Ramzan Kadyrov, continuă eforturile de a se alinia retoric cu Ministerul Rus al Apărării și de a se distanța și mai mult de finanțatorul grupului Wagner, Evgeni Prigojin. Kadyrov a raportat pe 12 iunie că mai mulți comandanți ceceni, inclusiv comandantul forțelor speciale Ahmat, generalul major Apti Alaudinov, s-au întâlnit cu șeful adjunct al Marelui Stat Major al Rusiei, generalul colonel Alexei Kim, pentru a semna un contract militar cu Ministerul Apărării, care să acorde forțelor Ahmat aceeași lege, statut, drepturi și beneficii în calitate de personal oficial al Ministerului Apărării. Kadyrov a subliniat importanța acestui contract pentru eficacitatea trupelor Ahmat și a susținut că luptătorii ceceni au jucat un rol esențial în sprijinirea operațiunilor rusești în Ucraina. Afișarea publică a acordului lui Kadyrov cu Ministerul Apărării rusesc îi aliniază și mai mult pe el și pe trupele Ahmat cu aparatul militar oficial rusesc, în timp ce îl distanțează pe Kadyrov de Prigojin, care în special respinge contractele Ministerului Apărării ca un atac direct asupra grupării Wagner. Kadyrov va continua probabil eforturile de a câștiga favoarea Ministerului Apărării rusesc, în timp ce încearcă să sporească proeminența trupelor cecene. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu cele mai importante fronturi din Ucraina din data de 12 iunie. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez asta.